A apărut agentul secret. A apărut de foc, boom. Bro. Man, nu vine să cred. Oh my god, a evadat omul de știință, fraților. Bă, el tot timpul ăsta era... Da, era un ăsta mic care controla chestia mare. A evadat, nu vine să cred. Du-te după el. Acum câteva ore, băieți și fete, s-a lansat SKIBIDI 67, partea 4-a și din câte am înțeles este ultima parte din episodul 67 și asta face ca episodul ăsta să fie cel mai lung din toată seria SKIBIDI. În episodul de astăzi, fraților, vom reacționa la această ultimă parte a episodului și după asta ne vom uita și la secretele și regulile din episodul ăsta, pentru că 100% băieți și fete, știți că dacă eu mă uit la videoclip, probabil mai ratez niște chestii și ne vom uita și la niște teorii. Partea foarte ciudată, fraților, la episodul acesta este că, fiți atenți, după cum puteți vedea, zice că a fost postat acum 7 ore. Însă vă spun eu 100% că în momentul în care filmez eu nu a fost postat acum 7 ore, pentru că o să vedeți că videoclipul cu secrete a fost postat acum 14 ore. Nu știu ce s-a întâmplat, însă Dafuk a șters videoclipul și acum l-a postat încă o dată pe YouTube, știu? Adică eu, acum fraților, când filmez eu, este 11 dimineața, ca să înțelegeți, și eu aseară, pe la ora nu, cred că 8 sau 9, eu știam că a fost postat. Și acum zice că a fost postat acum 7 ore, asta înseamnă pe la 4 dimineața, deci 100% nu s-a întâmplat asta, men. Ok, habar n-am care-i treaba. Probabil o să aflăm dacă cumva s-a întâmplat ceva. Din câte am înțeles, o să aibă și o apariție agentul secret în episodul ăsta. Haide să vedem. Bun, deci a venit Titan TV, man. L-a dat jos pe fraierul ăsta. Mamă, 4 părți, fraților, are episodul ăsta. Mi se pare insane. Let's go. Uite, a venit și ăsta. Gata, mă, ia uite, bă, toți 3, fraților, toți 3, a început nebunia, man. Și au revenit toți 3. Bă, ia uite, ăla are ceva acolo, fraților. Fraților, să nu se infecteze iar Titan Speaker, man, nu ești nebun? Ar fi nașpa. Ok, aici a zis ceva, dar o să aflăm după ce a zis. Ce se întâmplă? Oh my god! Bă, asta e o armată de G-meni? Bă, asta e o armată de G-meni? Ce se întâmplă? Uitați-vă, fraților, G-meni. Mamă, și-o las sabia, bagă-te pe ei. Ăștia doar se uită, man. Ăla face toată treaba, cred. Ăsta nu mai are mână. Ce se întâmplă? A apărut agentul secret. A apărut de foc, boom. Bro. Man, nu vine să cred. Oh my god, a evadat omul de știință, fraților. Bă, el tot timpul ăsta era... Da, era un ăsta mic care controla chestia mare. A evadat, nu vine să cred. Du-te după el, bro. Nu vine să cred că a evadat. Du-te după el, bro. Bă, dar stai, fraților, că s-a dus ca prostul în baza lui ăștia, nu? Sau asta... A cui e baza asta? Mamă, ăla moare. Ăla a murit, bro. Oh my god, bro. Acum, în ce bază sunt mai exact? În baza cameramanilor sau în baza... În baza... toaletelor? Eu dat plungerul. Ce se întâmplă? Ce scrie acolo? Habar n-am, bro. Mamă, fraților, cu câte întrebări m-a lăsat videoclipul ăsta. Bun, băieți și fete, iar acum vom reacționa la fata asta la care reacționăm noi de fiecare dată, care ne zice secrete și teorii. Însă, după cum puteți vedea, ce v-am zis eu nu este fake, a fost postat acum 14 ore. Uitați-vă și ăsta, alt episod ăsta acum 13 ore, pentru că videoclipul e postat de foarte, foarte mult timp. Hai să vedem care este treaba și să vedem mai exact în ce bază suntem și la ce să ne așteptăm. Let's go. S-a postat. To come out so quickly. And it turns out that several of my theories were confirmed. Bun, deci că foarte multe teorii de ale ei. Bă, dar asta totdeauna îi se fac teoriile, dar dacă stau să mă gândesc, nu prea. Adică cred că în minte. Ea a zis, deci face, deci dacă acum o să zică, fiți atenți, dacă acum o să zică, deci o mincinoasă, dacă zice că ea a zis că o să fie 4 părți, că ea a zis că o să fie 3 părți, așa a zis la început, că ea crede că o să fie 3 părți, au fost 4. Na, joacă pe asta, sora mea. What does this image mean? What is hidden in this laboratory? And also what will happen next? So be sure to watch the video to the end so as not to miss anything. Hello friends, you're on the channel. Subscribe to the channel and press the like button under the video to speed up the release of the next video. Like și subscribe și la ea și la mine, let's go. Begins with TV man cooking chicken. He successfully destroys the scientist.
And we see his satisfied face as well as the titans. E satisfăcut, frățioară, că l-a omorât pe nenorocitul ăla de om de știință. Om de știință, vorba vine, toaletă de știință. And TV Man returns the protective lens to him, and the Speaker Man also says hello. Hello! But TV Man began to warn the Speaker Man, and he said something, and this is what he said. Ia, ce a zis? Hai să vedem. Cred că a zis ceva de genul, nu e gata încă. Și că no stabbings, fără înjunghieri. No stabbings, and this is clearly a reference to episode 47, when the Speaker Man TV Man. Uai, băi și fete, no stabbings, că l-a înjunghiat acum nu știu câte episoade, dacă vă aduceți aminte, asta a fost ultima dată când am fost văzut TV Man-ul înainte de partea asta. No stabbings, a zis că băi, vezi că noi nu suntem prieteni, ai grijă, frățioro. Ai grijă că tu m-ai înjunghiat pe la spate, băi, și parcă eram prieteni. But the Speaker Man still got off well. I thought that TV Man would even kick the Speaker Man, or he would turn out to be a traitor and kill him. But everything turned out well. Ok, tot a fost ok, frate. Au avut așa o mică dispută. Nimic mai mult. Suddenly we hear an explosion and we see a whole army of Gmails. And I also said in previous videos that we would see Gmail and that he would come with reinforcements. And it turns out that there was a lot copies of Gmail. Foarte multe copii de They Gmail. appeared out of nowhere but from this laboratory. Here we see Gmail plane, as well as Gmail with saws, as well as Gmail with lasers like garnishes. And this means that it was in this laboratory that experiments were carried out on toilets. Da, s-au făcut foarte multe experimente, băi și fete, și Gmail a fost clonat. And I think that in this laboratory, there are several more copies of the scientist. But more on that a little later. We see that the Gmail squad is ready to attack. Cred că cea mai importantă fază din episodul ăsta, fraților, este când fuge ăla, bro. Adică e ceva suspect la mijloc, man. But TV Man decided to attack first. And here we can notice different emojis on TV Man's screens. And it's funny. Also important to notice when the TV Man starts to move, namely to prepare his blade, a lot of energy accumulates near him, that even the operator's camera works with interference. Ia, I uitați-vă, would băi, even și say vedere. that the space is somehow distorted, and it's crazy. Efectiv, când știți, băi și fete, că la faza asta o să apară ăla pe ecran, adică s-a distorsionat toată nebunia când a început asta să atace. And TV Man starts attacking, and the Speaker Man shows that he didn't understand anything, and is it worth helping TV Man? And he also went into battle. And the cameraman also decided to go into battle, but suddenly the image began to break, and we see the face of Mr. DeFook and also the inscription, "Look to the left." Look to the left, zice, uite-te în stânga. Bro, mamă, fraților, păi DeFook a făcut asta ca să zică lui cameramanul ăsta care filmează tot și se uite în stânga că ăla urmează să plece. Urmează să plece omul de știință. Deci DeFook 100% este cu cameramanii. And guys, this is crazy. Here we clearly see his image, and I'm just shocked by the fact that is happening. And cameraman looked to the left, and here we see a real SKIBIDI scientist. And we see that he has not changed and remains the same small. And I talked about this in my every video that the scientist remained the same as he was before, and that we will see him in the new episode. And I turned out... Ok, băi și fete, nu m-am uitat la toate videoclipurile ei, dar ea a zis că, bă, într-un fel și asta putea să fie o teorie, băi și fete, că scientistul nu devenea el, nu devenea capul mai mare, pur și simplu construia un monstru mai mare pe care el să-l controleze dinăuntru. To be right again. Well, if you look at him carefully, he has changed a little from the version that was in episode 30. He has become more like this large scientist, but just in a smaller form. And he noticed our cameraman and immediately attacked him. But our cameraman also attacked him, and the scientist ran away as always. But our cameraman immediately followed him to the laboratory. S-a dus după el. And he managed at the very last moment. And it turned out that the speakerman heroically held the door so that everyone can go into Ia uite, speakerman-ul, fraților, da, s-a sacrificat. And we see how squads of speakermen and cameramen go inside. And from behind, we can see a Gmail with lasers who is attacking someone. Yeah, and we also Gmail. see even more soldiers from the Alliance and also a black speakerman. And from behind our beloved plunger man who still survived. And I also said that this would happen. But I have one question. How did the black speaker end up here? The last time we saw him was in episode 66 on the Da, cum a ajuns ăsta aici, fraților? Data trecută era aici, în baza asta. Ce s-a întâmplat cu ideea de baza asta? Men. And he could not have gotten to the battlefield alone, which means that he was teleported. And there are two options, or he was teleported by the same TV man as in episode 66, or the TV woman teleported him and she also teleported the rest of the special agents. They weren't shown to us, but I'm sure that they're somewhere nearby and perhaps they help. Ok, deci nu se știe, băi și fete, dacă a venit numai el sau au venit toți ăștia care inițial erau teleportați la baza aia de TV-meni. The toilets. Anyway, we see that the speaker man can no longer hold the door. And we see how the plunger man is trying with all his might to run to the laboratory. And at the last moment, he managed to jump in there and the doors close. And we see the head of the speaker.
who heroically Speakerman. sacrificed himself to save Rip everyone. Speakerman, băi I și feel fete, bine very spus, sorry man. for him, and we will never forget his act. And let's get 30,000 likes under this video in honor of this hero. And finally, we see Plunger Man, and we see that he is fine, just slightly wounded. And they give him his honorary plunger. I-au And we dat see plungerul that înapoi. everyone is preparing for an attack. And finally, we see the toilet laboratory. Asta este laboratorul de toalete, ok. And it turns out that this is not a TV base, but it's still very strange that there was the same logo, but we'll talk about that later. And for a second, Asta este semnul but the SKIBIDI. inscription is written in some other language. În ceva altă limbă, bă, dar nu știu, parcă vezi că e și Kibi pe aici, vedeți, Ekibi, gen de la Skibi. And it turns out that the inscription is written using the Greek alphabet. În alfabetul grec. I don't know why this is so, but I assure you that I will find the answer, but it will be in the next video. We also see corridors on the left and right, and I think that they lead underground. And I'm sure that we will see something creepy there. Anyway, this episode is over, and now let's move on to some issues that are interesting to us. Bun, deci aici s-a terminat episodul și hai să vedem ce s-a mai întâmplat pe lângă This is the asta. first time you've seen it so clearly. We saw the face of Mr. Dafuk. Asta a fost prima dată, băi și fete, când am văzut așa de evident fața lui Dafuk. But why did he help the agents? I think it's no longer a secret that Dafuk is on our side. He warned the agents in episode 64 that there would be a trap in episode 65. He also gave a knife to POV cameraman so that he would kill the mutant. And although he sent a fake message to the agents, but it was in order to boost their morale. And I think that there is something very terrible in the toilet laboratory. I E think ceva nașpa, băi și fete, aici. there's a very large underground room. And perhaps there is Da, adică ăla a fugit aici, bă, băi și fete. Eu cred că omul ăla de știință n-a fugit acolo pentru că n-avea unde să fugă. Cred că a fugit aici pentru că știe el ceva. 100% e o cameră gigantică sub acolo, e ceva pe aici. a mutant there. And this is a very big threat to the Alliance. And Dafuk decided to show them the laboratory because he knows what is there. And to even the chances between the Alliance and the toilets. Although the Alliance almost always wins. And also a TV man Titan appeared who is very strong. But don't underestimate the toilets. Perhaps Să there's nu subestimăm toaletele, da, în niciun a caz. very large army there. Dar And a iar new au and pierdut, strong fraților, mutant is cam tied in proaste the center, toaletele astea. who will be able to fight even with our Titans. In any case, a very important plot twist will happen soon. But what exactly will happen next? I am sure that the Titans will be able to defeat all copies of Gmail. But it seems to me that the toilets have a very large army in the laboratory that will come out and also fight the Titans. It is also possible that one of the Titans will get hurt. Ok. And it is possible that there will be a trap for special agents. Da, 100% o să fie o capcană, băi și fete, sunt... Ok, deci asta e teoria ei, că probabil o să fie o capcană. Asta e și teoria mea, băi și fete, cred că toată lumea se așteaptă să fie o capcană pentru ăștia pusă acolo. Very strong, except for the Black Assassin. But can he single-handedly resist an entire army of toilets? I think not. But there is also the option that TV men teleport there. Army of TV men. Also, all female characters. And then they will be able to resist the toilets. But I have one cine more știe, băi și question. fete? For some reason, it seems to me that there will be a fifth part of the 67th episode. Ok, cred că o să fie o a cincea parte, ok. I'm not sure about this. And so far, there is no information from Dafuk Boom. But part 4 did not end as it should. Dar nu, bros, boys, nu este o a cincea parte, asta n-are dreptate, că acum, cât timp filmez asta, s-a postat episodul full. Nu o să fie a cincea parte, nu o să fie în niciun caz. S-a postat episodul full. To me that there should be a part 5 to fully Da, nu o show să us what's fie o happening in parte a this cincea, soră mea, vorbești prostii. toilets will be able to hold off our Titans for long. A strong Ok, acum soră mea vorbește ce s-ar putea întâmpla în partea a cincea, da, n-are dreptate băi și fete, pentru că nu, cum îi spune, nu o să se întâmple chestia asta, nu o să fie o parte a cincea. Bun, fraților, scrieți la comentarii ce credeți că o să se întâmple cu omul de știință. Eu sunt chiar foarte curios să văd ce părere aveți. Eu cred că băi și fete, că se apropie o distrugere a acestei alianțe de camerameni, TV-meni, speaker-meni și ce zic, adică nu m-ar mira să văd toți cameramanii sau toți speaker-menii sau toți TV-menii cum se pun de partea toaletelor, știi ce zic? Adică, na, ar fi interesant.